Acest episod vă va informa în legătură cu acest canal. Acest canal se va baza pe două persoane, eu, Tony Gaming și Shakester. Seria principală va fi numai bazată pe Minecraft. Seriile vor fi de Block Party, The Bridges și Survival Games. Și aceste episoade nu vor fi împreună cu personajele Shakester și Tony Gaming. Nu vor fi în conferințe de Skype, ci vor face videouri separate cu un prieten de-al lor. Acest episod vă va informa. Bun. Hai să facem cunoștință. Eu sunt Tony Gaming, am 12 ani și sunt din Tudor Vladimirescu. Prietenul meu îl cheamă Shakester, în realitate îl cheamă Ionuț și pe mine Valentin, are tot 12 ani și este din București. Bun, acum că v-am prezentat seriile principale, vi l-am spus, acest canal, să zicem, așa, va fi bazat, serii principale, vi l-am spus deja, vă mai repet, o să vă le repet, vor fi Block Party, The Bridges și Survival Games. Bun, și după asta vom mai face și alte serii, dar deocamdată seriile rămân așa cum sunt. Cam atât a fost pentru acest episod, sper că v-a plăcut, nu uitați să dați like, să vă abonați, să dați un share. Pe data viitoare, baftă!